Deci, la acest moment, inculpata a fost examinată medico-legal din punct de vedere fizic pentru a se constata și a se stabili dacă leziunile pe care le deține pe corp, mai exact pe mâini, pe față, pe spate, sunt ca urmare a agresiunii reciproce cu victima după ce a înjunghiat-o. Pe de altă parte, după ce a înjunghiat victima, s-au agresat reciproc, s-au bătut, mai exact, până când victima și-a dat viața. Pe de altă parte, urmează să fie examinată din punct de vedere psihic, mai exact să se efectueze o expertiză psihiatrică, care să ateste dacă inculpata la momentul săvârșirii faptei avea suficient discernământ sau dacă avea vreo afecțiune preexistentă care să fi impulsionat și să fi condus la săvârșirea unei asemenea fapte de o gravitate deosebită. Avea... Cred că în mod normal un om sănătos la cap care nu are afecțiuni preexistente nu are cum să săvârșească o asemenea oroare. Și din acest motiv a fost examinată din punct de vedere psihiatric.